PSD prin consilierul local Marius Creciu se hazardează în declarații politice care au vizibil rolul de a influența rezultatul unei licitații organizate de primărie. Creciu a acuzat executivul municipalității că ar încerca să direcționeze, dar fără să încalce legea, câștigarea concesionării spațiilor verzi din oraș de către o anumită firmă. Toată această licitație eu consider o mascaradă, o mascaradă care a fost direcționată spre câștigarea ei de către firma. Ați observat ceva ilegal în tot acest... În principiu nu, pentru că, repet, licitația a fost direcționată către această firmă. La licitația pentru operațiunea de îngrijire a spațiilor verzi din Severin s-au înscris două firme. Una dintre ele este o companie locală care a mai colaborat cu primăria și care, conform unor surse care au dorit să rămână anonime, nu și-a îndeplinit obligațiile contractuale și care moștenește de pe timpul primarului Dinu acest contract. Procedura de atribuire este acum în curs de desfășurare, ofertele fiind analizate de comisia de licitație. Este în curs de derulare. Deocamdată nu putem să exprimăm niciun punct de vedere. Domnul Screciu, într-adevăr, a fost ieri la una din ședințele noastre. E un om politic, nu pot să am un punct de vedere vis-a-vis de persoana dânsului. Noi vă spunem că procedura se desfășoară în bune condiții, se analizează ofertele și în curând vom avea un câștigător. Orice încercare de influențare a rezultatului unei licitații este considerată infracțiune și se pedepsește conform legii.